tuturor, suntem la finalul partidei dintre Universitatea Craiova și CUPS, 2-1 pentru formația noastră, 3-2 la general și iată că am obținut biletele pentru play-off-ul UEFA Europa League și pentru cel de-al doilea an la rând. Vom luta într-o fază principală a unei competiții europene. Alături de mine se află antrenorul nostru principal, domnul Filipe Coelho, cel care va trage concluziile după această partidă și bineînțeles că urmează apoi întrebări din partea dumneavoastră. Mister, hello, congratulations for you and for the team. How was this game tonight and the qualification? Oh, it was a difficult game, especially because we started so for one goal in the first minutes. A fost un meci foarte greu, având în vedere faptul că am primit gol în primele minute. But with the power of the group, with the power of the stands as well, we get the European qualification that it's a very important moment for the club, in my opinion. Dar prin puterea grupului nostru, prin puterea suporterilor, iată că am reușit acest lucru să putem să obținem această calificare într-o fază principală a unei competiții europene, lucru care reprezintă extrem de mult pentru noi ca și club. Primul obiectiv e îndeplinit, aveți asigurate grupele Conference League. Acum obiectivul nostru este să obțineți și biletele pentru grupele Europa League. The first objective was done. We are already qualified at least in the UEFA Conference League group stage. Now the next objective is getting the tickets for the groups of the UEFA Europa League. Second objective in this season. First, we won the Super League, and now we are in the European competition. Of course, now we'll try to go to the Europa League. Of course, we'll fight for that. Vom încerca să ajungem în grupa principală Europa League. Vom lupta pentru asta. Până la urmă este al doilea obiectiv pe care l-am obținut după câștigarea campionatului. Since we come here, we always try to do our best in all the games. De când am venit am încercat să dăm totul cât mai bine în fiecare partidă. And we'll try to go ahead, of course. Și vom încerca să mergem în continuare să ne calificăm mai departe, bineînțeles. Sigur, de prezența într-o grupă europeană aduce mai multă liniște Universității Craiova? Sunteți pe plus față de ceea ce ați reușit în sezonul precedent. Is there more calm now in the club after reaching at least the group stage of the UEFA Conference League? For this moment is more than we achieved last year in the European competition. It's not about calm. It's one important moment for the club. Este un moment foarte important pentru club, nu neapărat de liniște. It's because of a lot of things. It's important, and we need to keep working. Comes very difficult games, very difficult moments. We need to be ready for that. Noi trebuie să continuăm să muncim, trebuie să continuăm să lucrăm. Cu siguranță ne vor aștepta foarte multe momente dificile în perioada următoare. I think this group is making story. Eu cred că acest grup face istorie. Since I came here after 35 years, what we are doing, and I'm not talking about Philippe Coelho, I'm talking about the group. And when I say the group, is every people that work in the base, the players, technical staff, the supporters, because they are part of our group. We are making, I think, almost 10 months here, a very good job. Try to reach more things. We'll try to reach more things. It's not easy, but we'll try. Eu cred că până în acest moment, după 35 de ani, am reușit să facem lucruri remarcabile împreună și nu aș vrea să vorbesc neapărat despre mine, persoană fizică, aș vrea să vorbesc despre toți care au contribuit la lucrurile care se întâmplă în acest moment, de la jucători, la suporteri, la persoanele care lucrează în club, la persoanele care sunt alături de noi în bază, în cantonament, în fiecare zi. Și până la urmă este meritul tuturor pentru faptul că putem să ne aflăm în această situație. Au fost câteva meciuri în care Craiova a început cu handicap, iar în această seară încă din minutul 3. Există o explicație pentru că până la urmă vine această întrebare. Cum de se primește atât de repede gol? Is there any explanation for the fact that we receive very fast, we concede goals very fast? It's about focus. I think today was more about hungry. You want to start so strong the game. Cred că vorba despre focus, pentru că noi am pornit în acest meci cu o foame foarte mare să reușim. And sometimes we lose the money. If you remember yesterday, I told you that
it's very important we have emotional control in certain moments. V-am spus și ieri la conferința de presă că este foarte important să avem un control emoțional bun. Cred că ne-am precipitat în anumite momente. It's keep working with the players, and try to improve these things as well, and other things. But we don't have too much time to work, as you know. Tomorrow we have training. After tomorrow we go to Waterloo. We play again, and after 2 days we play again to Europe. Try to go to the Europe League. So it's so difficult. You need to understand because it's so difficult. And we try to do our best every day. Este foarte dificil pentru noi. Încercăm, bineînțeles, să fim atenți la aceste lucruri, să încercăm să le îmbunătățim pe parcurs, dar, din păcate, timpul nu este neapărat un aliat al nostru, pentru că, de exemplu, mâine avem antrenament, după aceea sâmbătă vom pleca la Galați să jucăm cu Oțelul, după aceea ne așteaptă drumul către casă și în câteva zile, bineînțeles, o să vină și meciul de pe teren propriu din UEFA Europa. So that's why we need the supporters, the power of our supporters with us, because they are the only ones in Romania that can help us. I have no doubt. Suporterii noștri sunt singurii din România care ne pot ajuta în toate momentele și pot să fie întotdeauna alături de noi atunci când avem nevoie de ei. Prin această calificare ați adus în visteria clubului 500.000 de euro. Banii folosiți la transferuri? After this qualification, you managed to bring to the club 5 million euro. Will this amount of money be used for the transfers? I have no idea. This you need to ask to the president and to Mario, not to me. I don't know. Acest lucru trebuie să întrebați pe președintele clubului, nu pot să vorbesc despre asta. Craiova a salvat onoarea fotbalului românesc în această seară. A rămas singură în competițiile continentale. Este o presiune suplimentară acum? Universitatea Craiova saved the honor of the Romanian football. It's the only one that will be still playing in the European competition. Is this a bigger pressure for you? For me, look, first of all, and to be honest, don't think that I'm happy because we are the only ones in the European competition. Ca să fiu sincer, nu pot să spun că sunt fericit că am rămas singuri în aceste competiții europene. I'm happy because we are there. Eu sunt fericit pentru că suntem noi acolo. But me as a coach in Romania, I would like to see more teams there. I'm not happy with when our teams play abroad and they don't achieve the goals. I'm not happy. I'm not this person. Dar eu, ca antrenor aici în România, eu îmi doresc foarte mult ca și celelalte echipe să reușească să își atingă obiectivele pe plan european. Eu nu sunt acel gen de antrenor care să nu își dorească acest lucru pentru echipele române. I'm very happy what we achieve, and I'm very happy because the city, the players, the club, these make me very, very happy. Now, pressure. Why pressure? Sunt foarte fericit pentru ceea ce am realizat împreună, pentru echipă, pentru club, pentru oraș, pentru suporteri, așa că nu pot să vorbesc despre presiune. Which is the pressure? Try to win the Europa League or Conference League? No, I think Care we can. este presiunea? Încercăm să câștigăm Europa League sau Conference League? No. We go there, try to do our best. We always try to do our best. Since I came here, I never promised to you, to our supports, that we'll win titles. Never. One thing that I can promise is working until the last second that I'm here, doing my best. Nothing more. De când am venit la Universitatea Craiova, nu m-ați văzut niciodată că am promis meciuri câștigate, că am promis campionate. Ce am putut să promit întotdeauna a fost faptul că vom munci din greu și vom lupta să reușim să obținem ceea ce ne dorim. I don't see any pressure. Eu nu văd nicio presiune. Sunteți o persoană superstițioasă? Are you superstitious? Me? Yes. It's about, I have my things, but I'm not too much superstitious. I'll believe more in work. Eu cred foarte mult în muncă, nu în superstiții. Astăzi a fost o zi de 13. Because today was a 13th day in the calendar. I didn't think on that. Nu m-am gândit la I chestia didn't asta. think on that. No, I believe in work and my players, in my staff, and it's work. It's work.
Eu cred, And be balanced. Don't think that we are bad when we lose. Don't think that we are very good when we win. It's work and try to do our best. Is the only thing that I believe. Know that we'll have more difficult moments. Yes, we'll have difficult moments. Nobody win all the matches. We will not win all the matches, but we'll try to win all the matches. This we'll try. Eu cred până la urmă în munca noastră, în ceea ce facem noi. Este foarte important, în general, să avem parte de un echilibru, adică în momentele în care pierdem, să nu credem în acele momente că suntem cei mai slabi, iar atunci când reușim să câștigăm, să nu credem că suntem cei mai buni. Cu siguranță vor veni și momente mai dificile, vor veni și înfrângeri, pentru că este foarte greu să poți să duci un astfel de ritm până la capăt fără What să... happened with Ștefan Bairam after substitution? What happened? Was nervous. No, I didn't check yet, but I think because he had 10, you know the rules. Now he had 10 seconds to come out. If he don't come out, we need to wait. The player that go in needs to wait 1 minute outside. New Nu rules. am... That's why we say come fast, and he is not understanding. But and someone says certain things in the bench, nothing special. Nu a fost nimic special no, referitor la Ștefan Bairam. We don't have any problem with him. A fost acea, nu am nicio problemă cu el, a fost acea situație de la schimbare și așa cum știți și dumneavoastră cum este noul regulament în vigoare, noi încercam să-i facem semne de pe banca tehnică să iasă mai repede de pe teren pentru că el are 10 secunde la dispoziție. Alminteri, jucătorul care urmează să intre trebuie să aștepte 1 minut. Și până la urmă aceasta a fost toată situația, am încercat cumva să îl grăbim și pe el să vină mai repede pe bancă. Dedicați victoria fostei gloria Universității Craiova, Mitică Marcu? Do you dedicate this win to our ex-player that died today, Dumitru Marcu? First of all, say sorry for the family. Îmi pare rău, vreau să transmit condoleanțe familiei, să spun că îmi pare rău. If this can help the pain, of course, it's a difficult moment for the family, Este un moment dificil pentru familie and can be for him, of course, and for the family. No problem. I think I didn't met him, but I saw today about him some things. It was an important player in the club. So again, sorry for the family. Îmi pare foarte rău, din păcate nu am reușit să-l cunosc personal pe Dumitru Marcu, dar astăzi am apucat să mai văd și să citesc câteva lucruri și mi-am dat seama că a fost un jucător emblematic, un jucător important pentru Universitatea Craiova. În urmă câteva luni, un fan nebun al Universității Craiova, pe numele lui Mihai Bobonete, spunea că dorește să vă cunoască, să vă felicite pe munca depusă. De astăzi este și acționar al clubului. Ați reușit să vă întâlniți, să schimbați câteva cuvinte cu el? A couple of months ago, I think you heard and you also met one comedian, Mihai Bobonete, which is a big fan of Universitatea Craiova. And tonight, before the game, he signed a contract, and now he's one of the shareholders of the club. He's now a member of the board, alongside with the others. Do you have a message? No. If he come to help us, good. Dacă a venit să ne ajute, foarte bine. Everybody that come here to help us, it's good for us. Cei care vin să ne ajute, bineînțeles că sunt bineveniți. So welcome for him. Until now, I Și didn't meet bun him. venit. Welcome for him. Și care e mesajul noastră pentru el, ca acționar al clubului? And what is your message for him as a shareholder now of Să the club? bage bani? No, To- I to don't. put I don't his look. service. I don't need to send message or public message for the board. What I need to say to the board, I say on the faces. The message is for our supporters that help us, for my players. About the board, what is not to be speak here. It's not my. Nu este treaba mea să transmit până la urmă mesaje persoanelor din conducere. Eu când vin aici până la urmă transmit mesaje către suporteri. Atunci când am ceva de comunicat cu cei din conducere, o fac face-to-face, o facem împreună. V-ați temut vreo secundă de reacția publicului după ce Craiova a primit gol atât de repede în această seară? Were you afraid about the reaction of the supporters after we conceded the goal in the first minutes? Me Yes. afraid? Yes. No. Maybe it's because I'm near the stand, the clock. Since the first second until the last second, they are amazing.
amazing. Din punctul meu de vedere, din prima secundă de când au venit în tribună și până în ultima secundă, au fost extraordinari. In my opinion, whistle is never a solution, but I cannot control this Din punctul meu de vedere, fluieratul nu este niciodată o soluție, dar e un lucru pe care nu-l pot controla. because if whistle is a solution, I will start whistle as well. Dacă fluieratul este o soluție, așa voi face și eu. Ați avut emoții pentru acest meci? Ați dormit bine noaptea trecută? Did you have emotions about this game? Did you sleep well last night? Last night, 8 hours directly. 8 ore am dormit. I work honest, so this allow me go to the bed very calm because I do my best, and this is the most important. I do with my technical staff and my players. Everybody in the base, we do our best. So this allow me go to the bed and sleep. Eu știu că alături de stafful, de cei din stafful tehnic, facem o treabă foarte bună. Știm cât de mult muncim și până la urmă acest lucru ne conferă cumva și liniștea somnului. I already told you, before the games, I always sleep well. After the games is more difficult. Așa cum v-am spus și înainte, întotdeauna înainte de meciuri dorm foarte bine. În schimb, după finalul meciurilor e un pic mai dificil. Urmează campioana Armeniei. Ați fi preferat o altă ordine a jocului? Adică să jucați prima dată în deplasare și apoi acasă? Now we are going to face Ararat Armenia in the champion of Armenia. Would you prefer rather to play the first game away and the second one home? Or I prefer is what is important is I said if you prefer this or this. Is what it is. I need to play with them. You can change that. Ask him. așa este situația. Poți să schimbi asta? Oh, I don't prefer. I prefer what the schedule, how the schedule comes, and after this is work on that. Now we need to focus first in the hotel. Aceasta este situația până la urmă. Un lucru e clar că nu putem să schimbăm ordinea disputării meciurilor, dar cel mai important este că ne așteaptă un meci extrem de important la Galați împotriva celor de la Oțelul și încercăm să ne focusăm atenția pe acel joc. De campioana Armeniei știați ceva? Ați urmărit-o? Se știa de mult timp că întâlniți una din cele două competitoare. Did you know something before about the champion of Armenia, Ararat? I didn't check the games yet. I know some players because they have some players, Portuguese players and players that played in Portugal. Nu am I know the verificat coach. încă meciurile lor, dar știu foarte bine că au în componență jucător portughez pe care îl știu și pe antrenor. I know the coach. I know that they invest a lot as well. Știu că am investit foarte mulți bani de asemenea. But we'll make our normal preparation. First, we need to sync on the hotel, and after we sync on that match. But now is recover the players, let them enjoy. Tomorrow morning we have training. After tomorrow we have training, and we go to Hotelou. And after the game against Hotelou, we sync on this game and try to prepare the game as best as possible, and do our best. Cel mai important lucru în acest moment este să avem grijă de refacerea jucătorilor, așa cum v-am spus și înainte. Cunosc jucătorii de acolo de la Ararat, că sunt o parte dintre ei portughezi, îl cunosc și pe antrenorul lor, dar cel mai important acum, așa cum v-am spus și înainte, este focusul pe următorul meci din campionat cu cei de la Oțelul Galați, pentru că nu avem foarte mult timp la dispoziție și un lucru este clar, după ce se va termina acest meci, o să ne îndreptăm cu siguranță atenția către această partidă împotriva campioanei Armeniei și o să încercăm, ca de fiecare dată, să dăm totul, să luptăm și să obținem calificare. Okay? Thank you so Have a much. good night.